știu dacă ați auzit. Telefoanele pe silențios, gata, hai. Bun, nu știu dacă ați auzit, dar anul ăsta vor fi, nu vor mai fi. Acțiune. Acțiune. Bună ziua, copii! Numele este ceva cu Ștefano, Ne-am sărut. N-am sărutat, da, înțeles. Ok. Atenție, tare o zici. Și. Gata! V-am spus să nu spune... O să faceți pușcării. Ok. Șcărie, lasă aia, că nu e acum în faza aia, până să vină ea. După ce pleacă ea...